La cele în paralel, biturbo, twin turbo, cum vei tu să-i spui, dacă vorbește un motor în V, în W, în care are două bancuri și are două turbine, turbinele acelea merg în paralel, adică simultan, adică biturbo. Din punctul meu de vedere, bi înseamnă ori doi, twin înseamnă frați, gemeni. Dar hai să o luăm logic, oricât de gemeni ar fi doi frați, tot au ceva diferit. Nu sunt chiar identici, nu sunt clone. Și atunci, twin se referă la două turbine care sunt frați, sunt de dimensiuni diferite, una e mică, una e mare și merg pe rând. Bi sunt identice. Când zici bi, zici ori doi și sunt identice. Lumea confundă twin turbo cu biturbo, dar oricum ei spune că îi spui twin turbo, că îi spui biturbo, că și-o mai fac descrierea aceasta. Fie că îi spui bi, fie că îi spui twin, ideea este dacă turbinele merg secvențial sau în paralel. Adică dacă merg pe rând sau merg simultan. Asta este diferența majoră între un twin turbo și un biturbo sau între un secvențial și un paralel. Și sunt și la motoare în 6 cilindri, aceeași poveste. E un singur banc la care sunt două turbine. Cum e la Toyota Supra, 6 cilindri în linie, ai o turbină mare, o turbină mai mică pentru cei care pun astfel de sisteme pe ea, să le tuneze. Și așa mai departe, dacă mai e V8, V10, V12, oricum la motoare mari, supraalimentate, rar se pune o turbină. Adică dacă ai un V12, ori e V12 aspirat, ori e V12 biturbo. Ce turbină ar trebui să pui, cât de mare ar trebui să fie, ca să pui o turbină care să hrănească în ghilimele 12 cilindri, pentru că sunt și două bancuri și turbina ar trebui să o pui, nu știu, în mijloc, unde să o pui ca să fie traseul egal. Că așa este o problemă. Traseul trebuie să fie foarte bine împărțit, pentru că e vorba de mecanica fluidelor și îți dai seama dacă traseul conductor e un pic diferit, un cilindru va primi mai mult aer sau mai repede decât celălalt și ar fi o problemă. Trebuie ca circuitul, ca conductele de la turbină la cilindri, dacă sunt două turbine, trebuie să fie egale. Și dacă turbine, trebuie să fie un traseu foarte bine gândit. Că atunci când turbina pompează aer în motor, să o facă cumva omogen, să zic, echilibrat. Deci, cu alte cuvinte, la un motor foarte mare, nu ai cum să ai o turbină. Ori ai două, ori ai patru, cum e la Bugatti. Ai 16 cilindri într-un format W și ai 4 turbine. Ai una pentru bancul ăsta, ai una pentru bancul ăsta, adică pardon, nu. Ai una pentru bancul ăsta cu negru, ai una pentru bancul ăsta cu negru și ai încă două, ai una așa și una așa. Ele au un traseu foarte bine gândit și fiecare pentru bancul respectiv. Ori ai două, ori ai patru la un V, la un motor cu două bancuri. Am ridicat capota la un 5.2 V10 la un Audi, la un S8 și motoarele mari cu două bancuri au două calculatoare, două pompe de benzină, două filtre de aer. Totul este simetric în oglindă, au două catalizatoare, două nu știu ce. Păi dacă îi pui turbo, nu îi pui două turbine, îi pui una pe parte, una pe parte, identice și simultan. Faci un motor ca ăsta cu două turbine, de exemplu, îl faci în oglindă, ori doi. Și pui doar arborele să fie același. Ăsta e un motor W16 după desenul final cu 4 turbine. La motoarele cu un banc pui una sau două turbine. Motorul triturbo, de exemplu, tot la BMW 6, este tot secvențial, merge una, două, treia. Cea cu 4 turbine la fel, merge una, două, treia, patra. Ceea ce e o tâmpenie din punctul meu de vedere. Ajungeau 2, 3 e mult și 4 este enorm. Au greșit-o, dar asta e. Da, cam asta e diferența între secvențial, paralel, biturbo, twin turbo. Aștept părerile voastre în rubrica de comentarii. Nu uitați de Monez. Vă mulțumesc și ne vedem în următorul episod.